Acest proiect a venit în urma unui curs pe care eu l-am urmat și acela se numește Web 2 de promovare a bibliotecii în spațiul online. În cadrul acestui curs, noi trebuie să promovăm acest proiect și eu am ales ca proiect chiar pe dumneavoastră, pensionarii, care sunteți, din punctul meu de vedere, o categorie defavorizată, referitor la munca cu calculatorul. Și atunci m-am gândit să vin în întâmpinarea dumneavoastră cu acest serviciu. Ce presupune acest curs? Înseamnă că vom lua de la început tot ceea ce înseamnă tastatură, arhitectura calculatorului, mouse-ul, încercăm să le învățăm pe acestea întâi și după aceea vom trece efectiv să navigăm, ca să înțelegem ce înseamnă să navigăm. Să ne creăm un cont de mail, să socializăm pe site-uri de socializare și să încercăm împreună să facem lucruri frumoase atât cât vor dura cursurile. Sunt operator, calculator în această bibliotecă de 6 ani și un picuț, să zic așa. Activitatea mea în această bibliotecă a fost mai întâi la secția de copii, unde am lucrat, pot să spun, cu copii. Acolo chiar am avut de la începuturi aproape, ca să zic, grupe de copii cu care am lucrat la fel cum facem aceste cursuri de inițiere, doar că la ei sunt un pic mai complexe și au durat, proiectele au putut dura chiar și 4 ani cu unii copii. Au fost interesante, au fost plăcute, copiii au fost deschiși și am pornit de la copii. După care, o perioadă de timp, am fost la secția de catalogare aici jos, unde se fac și permisele și permise, unde veneau utilizatorii pentru bibliografii, pentru a-și face un permis și pentru diferite întrebări legate de această instituție, de exemplu. Iar la această secție, într-un final sunt la această secție de anul trecut, din luna august, cu toate că eu mai trecusem pe la această secție pentru a înlocui colegii în diferite probleme, și de anul trecut, din septembrie, tot ceea ce vedeți dumneavoastră și pe ce o să lucrăm noi acum, sunt calculatoare noi, venite prin programul Biblionet, sunt o donație de la Bill și Melinda Gates. Și de atunci și până în prezent pot să spun că au mai trecut persoane pe care le-am instruit, dar nu într-un cadru nu larg, ci organizat. Adică, așa cum am făcut aceste cursuri, sunteți primii noștri cursanți la această secție cu cursuri organizate. Pentru că individual am mai lucrat cu utilizatori, dar nu așa în grup și organizat. Am să vă rog pe dumneavoastră să încercați să vă prezentați. Da, sunt profesor, pensionar, specialitatea biologie. Am 27 de ani inversați, adică 72. Și încerc să văd dacă reușesc cumva, alături de dumneavoastră, să înțeleg mai bine modul de lucru cu calculatorul, mai mult în ideea de a ține o legătură cu fiica mea din Norvegia și cu alții prieteni plecați. Cam atât. Să sperăm că se va prinde ceva de zi. Ei, noi sperăm că da. Da. Rotaru, mă numesc Rotaru, fostă profesoară de limba română. La fel, îmi doresc să învăț tot ce v-ați propus dumneavoastră în curs. Și sper să înțeleg. Mai ales denumirile, pentru că sunt foarte multe englezisme pe care eu n-am făcut engleză. Așa, unele le știu, dar
o să ne oprim și o să vă spun, aceste calculatoare funcționează cu interfață în limba română. Și pe Office și pe toate programele. Da, dar majoritatea cu limba română. Deci, eu când am trecut de la meniuri în limba engleză la română, spuneam utilizatorului paste și scria lipire. Păi cum? M-am obișnuit acum, dar o să le facem în ambele forme, ca să știți dumneavoastră că e posibil acasă să aveți în limba engleză și nu o să le regăsiți. Unele. Da. Sigur. Deci vom rezolva această problemă. Mă numesc Ștefănescu Aurelia, sunt educatoare pensionară. Am venit pentru socializare prin internet. Da. Și să învăț lucruri pe care nu știu prea multe, pentru că accesul la internet l-am învățat singur. Da. Și asta a fost în detrimentul meu. Cred că o să învăț lucruri noi folositoare și mai ales în grupul în care am nimerit sunt oameni foarte plăcuți. Mă bucur. Mă numesc Ghiuș Maria, pensionară, fostă profesoară de educație plastică. Doresc să mă inițiez în domeniul internetului pentru a putea comunica și cu fetița mea care e în Portugalia și pentru tot ceea ce mă poate informa internetul în toate domeniile și mai ales în domeniul meu a artelor plastice. Lucrez, încă pictez, dar în acuarelă numai și sper să mă fac puțin cunoscută. Până acum nu prea am expus în oraș decât prin 87. Sper ca de acum înainte să am mai mult curaj. Eu vă dau un pont, putem face un blog specializat cu picturi ale dumneavoastră și acolo să le puteți posta și prin intermediul Facebook-ului unde să vă faceți prieteni, dar asta e un pic de lucru și ne putem vedea a la lung. Mulțumesc mult! Mă numesc Petrescu Tatiana, pensionară de câțiva ani buni. Am venit să învăț și eu să știu mai mult, să fac surprize la copii, pentru că ei au. Și cu ocazia asta poate mai știu și eu câte ceva. Altceva ce să vă mai spun? Avem prea multe noi. Multe. Așteptări. Aveți așteptări de la acest curs? Da, să pot învăța, să înțeleg, să... E ok. Da, e foarte bine. Eu mă numesc Gheorghiu Valeria. Sunt pensionară și eu am fost colegă cu dânsa de serviciu. Și copiii mei au calculatoare și ar dori ca să corespundăm și aș vrea să mă inițiez mai mult în domeniul ăsta, că ei, bineînțeles, sunt obișnuiți și cu copiii deocamdată, cu nepoții, ne scriem pe mobil SMS-uri și chestii din astea, dar nu sunt prea puțini. Așa că am dorit să cunoaștem cum să corespundăm în direct și de aceea o să-mi dau tot interesul ca să fiu la curent și cât pot să nu lipsesc de la cursuri și, bineînțeles, mulțumesc că ați avut așa o inițiativă benefică celor vârstnici, pentru că, de fapt, am auzit cu ani în urmă că în alte orașe mai mari s-a organizat prima dată la Târgu Mureș, că acolo am cunoștință care încă de acum 5 ani a făcut cursuri din astea și nu pot decât să mă bucur și să mulțumesc celor care s-au gândit la noi. Noi vă mulțumim că ne-ați acordat această șansă de a vă avea printre noi și de a vă împărtăși dintre lucrurile pe care noi le știm și să vi le transmitem și dumneavoastră. Mulțumim. Mă numesc Rustac Silvia. Am venit la acest curs de inițiere să învăț și eu câte ceva, că nu știu engleza deloc. Nu e nimic, o să învățăm aici termenii care ne vor fi necesari nouă în a ne desfășura activitatea. Nu memorăm așa de mult, că turm ne strică. Știți cum e? Nu mai suntem la vârsta care putem memora.
de 11 ani la pensie. Da, păi nu, am să notez, eu nu, fără notat, nu pot. Deocamdată. Pe urmă, vom vedea noi. Să fim sănătoși, să ajungem la sfârșit, să ne așteptăm la ce să așteptăm mai mult decât să învățăm cât mai bine și cât mai mult. Da. Asta cuprindem o totalitate așa mai mare. Asta e un lucru bun că sunteți deschiși la nou, ca să zic așa. Dar nu întotdeauna. Eu am fost toată viața deschisă la nou. Niciodată. Ne bucurăm. Da. Vreau și o să cunosc, să am câteva inițiere, așa, ca să fiu inițiată, să știu și eu despre ce este vorba. Tatăl meu, că a fost din Cașin, adică și acolo este și acum, a fost un om mai pregătit așa între oamenii satului. A fost primar, pretor, președinte de raion, director și el m-a învățat că orice diplomă te descurcă în timp. Și eu sunt de aceeași părere. Nu neapărat diploma, dar experiența de la acea... Da. Diploma oricum te face să cunoști cum mai nu? multe, nu? Mai ales în ziua de azi când CV-ul vorbește. Da. Da. Cam atât despre mine, ce să vă spun. Ați avut așteptări când ați venit aici? Adică cu ce gânduri v-ați înscris la curs? Nu, vin foarte deschis, vreau să cunosc mai multe. Adică mie orizontul de cunoaștere îmi este foarte la îndemână. Mă bucur când învăț ceva nou. Mă bucur foarte mult. Ce așteptări aveți de la acest curs? Aștept să înțeleg cât mai multe. Asta. Succes! Mulțumesc! Da. Mă numesc Răsperit Alexandra. Sunt pensionară din 2001. În decembrie am 10 ani. Pensionară. Și am 2 copii, sunt căsătorită, 2 copii. Am fost dirigintă la Romtelecom. Am ceva diplome la viața mea, am facultate de drept. Știu să lucrez pe calculator. Nu am acasă calculator și poate cineva ne va dona și nouă pensionarilor calculatoare. Și am venit în ideea de a vedea și mai pune la punct cu toate noutățile care sunt în acest domeniu. Copiii au calculatoare, internet ca și domnul, adică generația asta care au acces la informații, să cunoască, să vadă, să intre pe internet, să comunice cu persoane din toate colțurile lumii. Și cam asta m-a determinat să vin. Să văd. Să intru pe internet, că nu știu. Și poate voi comunica cu ei, cu alții. O să vedem ce o să iasă. Ia să vedem. Va ieși ceva foarte bun. Foarte frumos. Eu sunt Paula Jivan, sunt pensionară din 2008. Am lucrat pe platforma chimică, platforma industrială și sunt căsătorită, am un băiat care a absolvit calculatoare și e la București. Și am venit la curs cu gândul de a învăța mai mult decât să mă joc, ceea ce dumneavoastră nu faceți. Adică să înțeleg că de jucat vă jucați. Da. Nu am calculator nicio acasă, însă poate pe viitor. Da, asta cred că dacă o să învățați să faceți câte ceva aici, o să vedeți că o să aveți simbolul acela de a vă dori un calculator. La un moment dat mi-am dorit, însă a fost situația de așa fel că nu am mai continuat gândul. Care e utilitatea totuși? Să avem calculator pentru a ne juca? Acum peste tot se folosește. Eu am fost administrator în bloc la cererea vecinilor. Și mi-ar fi folosit acolo dacă aș fi avut calculator să folosesc acel program. Da. O să încercăm să stabilim pe cât măsură ne vom întâlni noi aici, pe timp ce trece o să vedem că tot o să acumulăm cunoștințe și o să vedeți că o să fie frumos, din punctul meu de vedere. Mulțumesc. Mulțumesc și eu.